Bună tuturor celor din zodia Berbec sau care aveți ascendentul sau luna în zodia Berbec și bine v-am regăsit la citirea generală pentru luna octombrie 2024. Dragilor, după cum știți, dacă vă doriți o citire personalizată, îmi puteți lăsa un mesaj pe WhatsApp la numărul afișat chiar aici, iar dacă vă doriți și vă face plăcere să îmi lăsați un like, să vă abonați sau să distribuiți acest video, să știți că apreciez enorm de mult aceste lucruri și vă mulțumesc din suflet. Haideți să vedem ce vă așteaptă în linii mari pe luna octombrie pe general. Și începem cu energia din prima săptămână, din luna octombrie, și aici avem temperanța. Încercați să găsiți niște răspunsuri în adâncul sufletului vostru. Posibil ca unii dintre voi să aveți de-a face cu zodia săgetător. Echilibrați niște emoții, niște stări, da, vreți să ieșiți dintr-o toxicitate sau să nu vă mai lăsați acaparați sau atrași de o situație, de o relație în care tot ați mai fost, dar nu a mers bine, ca și cum tot timpul v-ați întors în același loc care v-a provocat mult rău sau suferință. Posibil să aveți de-a face și cu zodia Berbec și cu zodia Leu sau un Capricorn aici pentru unii dintre voi. Trebuie să luați totul de la zero. Doar așa vă veți restabili echilibru și siguranța, poate are legătură și cu partea de casă, de familie. În a doua săptămână avem regele de monede, posibil să interacționați cu un semn de pământ, aur, fecioară, capricorn sau un semn de apă, rac, scorpion sau pești. Vorbim de o pauză, probabil aici se așteaptă niște răspunsuri, un verdict, poate așteptați o sumă de bani sau un ajutor din partea cuiva, dar veți merge foarte mult în săptămâna aceasta și pe stabilitate, siguranță. Aveți nevoie de liniște, aveți nevoie de a vă simți protejați, dar și iubiți în același timp. Poate fi vorba de o ruptură, de un final care vine dintr-o dată, vă scoate pe voi dintr-o situație care vă dezechilibrează sau sunteți într-o pauză și așteptați să vedeți dacă se întâmplă ceva, se schimbă ceva sau poate în săptămâna aceasta apare o pauză pe anumite legături. În a treia săptămână sunteți într-o așteptare, așteptați o veste, așteptați o veste de la o instituție, o confirmare, o aprobare, posibil să aveți de-a face cu zodia Berbec, Fecioară, Taur, Capricorn, foarte mult mister. Nu știți dacă se va rezolva o anumită situație în săptămâna aceasta sau va trebui să mai așteptați, va trebui să mai îndurați anumite lucruri. Și foarte multe lupte. Probabil va fi o săptămână destul de încărcată, destul de tensionată, în care voi va trebui să aveți răbdare sau să dați dovadă de multă răbdare pentru a nu intra într-o situație conflictuală, pentru că nu vi se așează vouă lucrurile cum vă doriți. Și vedeți că aici aveți posibilitatea unii dintre voi să vă îndrăgostiți în mediul online sau să vă creați o prietenie, o alianță foarte frumoasă. Pe de altă parte vorbim și despre soluționarea unor probleme cu o persoană de la drum mai lung, posibil să fie și lucrul acesta, sau să vă găsiți alinarea urmărind anumite postări sau... poate vă uitați la un film, unii dintre voi, ca să vă relaxați, să vă destindeți în săptămâna aceasta, urmând ca în a patra săptămână să aveți parte de o realizare după o lungă așteptare. Și în sfârșit apar roadele muncii voastre. În sfârșit vă bucurați de ceea ce vine, că ați întâmpinat pe tot parcursul, sau întâmpinați pe tot parcursul lunii octombrie diferite obstacole, întârzieri, amânări, opriri de tot felul, dar văd că se deblochează toată situația la sfârșit de lună octombrie și vă îndreptați pe calea voastră. În dragoste vorbim de acceptarea unor noi începuturi sau că o poveste s-a terminat odată pentru totdeauna. Posibil să aveți de-a face și cu zodia Scorpion sau semne de foc, Berbec, Leu, Săgetător sau semne de pământ, Aur, Fecioară, Capricorn. Poate fi vorba și de finalul unui trio amoros. Iar în alte situații ați luptat până în ultimul moment pentru a salva o relație și ajungeți la concluzia că nu se mai poate face nimic și cel mai bine ar fi să acceptați situația în sine și să mergeți mai departe, pentru că aveți nevoie de protecție, aveți nevoie de siguranță. Va fi o discuție clarificatoare pentru unii dintre voi în săptămâna aceasta, lucru care vă va încânta, dar în același timp parcă acceptați și noi începuturi sau o pauză sau un final de poveste.
Doar că nu va fi de lungă durată acest final, adică voi nu veți sta mult în suferința aceasta, pentru că imediat apare o altă persoană sau deja există în vizorul vostru. Pe partea profesională, răbdare. Deci răbdare și iar răbdare pentru că apar noutăți, unii vă veți îndrepta către joburi noi, activități noi, proiecte noi. Așteptați niște vești care nu mai vin, lucruri care vă enervează sau vă neliniștește. Aveți o idee, aveți un plan, aveți un proiect de să-l puneți în aplicare, doar că sunteți împiedicați, aveți o oprire undeva, aveți o neliniște, nu puteți demara anumite lucruri, de ce nu puteți? Există confuzie. Simțiți că nu vă îndreptați pe calea corectă sau sunteți duși cu zăhărul într-o anumită situație, dar vedeți că probabil primele 2 săptămâni din luna octombrie o să fie mai grele, mai apoi lucrurile încep să se așeze pentru că apare acest noroc, acest spor. Pe partea de bani pot apărea anumite conflicte pentru că tindeți foarte mult și vă doriți foarte mult să vă îndepliniți o dorință și să ajungeți într-o stabilitate materială. Dar aici vorbim de schimbări, posibil să fie vorba de schimbarea locuinței, de investiții în casă, de o cheltuială mai masivă, pentru că apare ceva nebune sau veți fi tentați să faceți niște schimbări de locuință în locuință, cheltuieli nejustificate, vedeți pierderi de bani, atenție la transferuri, la ce vă cumpărați poate în mediul online, sau nu vă vin niște bani la timp în luna octombrie, pentru că, nu știu, să zicem că la mijlocul lunii aveți nevoie de suma de pentru a achita ceva sau pentru nevoi personale și întârzi acea sumă să vină sau nu vine toată odată și automat pot apărea niște situații mai tensionate. Dar o scoateți la capăt. Iar pe sănătate, multă agitație, deci probabil veți fi supraaglomerați în luna aceasta, iar unii dintre voi vedeți că aveți probleme cu vederea, deci posibil să faceți un control oftalmologic, să vedeți care este problema și cum puteți rezolva, cum puteți trata acea problemă sau în alte situații vă revine o problemă de sănătate sau trebuie să reluați un tratament. Provocarea vine cu steaua, zodia vărsător, ce se întâmplă? Judecata e liberare, trebuie să acceptați o schimbare în viața voastră. Aici este provocare supremă. Nu vreți să dați voie unor situații să plece. Sunteți acolo, foarte prinși, foarte axați. Vreți morcopt, o persoană, o situație. Sunteți îndrăgostiți, vorba de un cuplu. Dar ca și provocare, este vorba de acceptare, este vorba de a nu mai căuta scuze cuiva. Că nu vă dă niciun semn de viață, că stați foarte mult în energia aceasta, vă scufundați în această energie, iertați și mergeți mai departe, cam asta este premiza. Posibil să aveți de face și cu semne de apă, scorpion, pești. Iar surpriza vine cu 3 de spade, da? Voi vă gândiți mult la dezamăgirea aceasta, la suferință, mamă, câtă durere trag, câtă durere îndur, dar eu nu pot să renunț la această situație pentru că eu iubesc, eu am pus suflet. Dar surpriza vine din faptul că voi o să vindecați această durere, numai că duceți niște lupte interioare. Este vorba și de lipsă de acceptare a unei situații. Vă creați multe iluzii în jurul unei povești, a unei persoane, poate unei dintre voi, și vedeți că apare foarte mult dezechilibru emoțional și mental, agitație, lipsă. Dar fiind pe partea de surprize, voi vă eliberați de lucrurile acestea. Probabil totul se petrece în sufletul vostru, da? Pentru că vă echilibrați. Spuneți că ok, nu, lucrurile astea nu sunt reale sau au fost. Sunt de domeniul trecutului. Nu vă mai agățați de iluzie și aici cred că este vorba și de a rezolva o chestiune pe partea de trio amoros. Sau acolo unde se includ mai multe persoane. Sau poate ați fost dușmăniți, poate ați avut o persoană răutăcioasă în jur, aveți. Scăpați de acea energie care vă trage în jos. Așteptați un mesaj, va veni cu greutate, dar va veni și asta o să vă bucure tare mult. Deci surpriza nu este bombă, nu este wow pentru voi, dar este un start. Deci veți primi acel indiciu, acel semn, acel mesaj, acel telefon. Negociați un contract sau reluați o legătură sau aici poate fi vorba de o lună în care luptați cu anumite trăiri interioare, dar vă pot afecta pe toate planurile.
Dacă sunteți dezechilibrați emoțional, automat lucrurile astea se vor simți sau se vor resimți și în partea de bani, când vă mai focusați pe scopurile financiare, dar și pe partea de muncă și pe viața de zi cu zi. Dragilor, cam atât am avut să vă spun. Vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături și astăzi. Vă pup, vă îmbrățișez pe toți cu mult drag și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!